Joacă mai tare! Dă-i! Dă-i! Dă-i, măi! Uite-te la mine! Ia râde! Ia, Vasilie, ia zi! Ei, hei! E tare! O cornești pe Dana? Îi dai la Dana? Da. Ia să vedem cum dai! Dă-i! Uite la mine! Zi, ei, hei! Zi, ei, hei! Ce capul! Nu vedea. Cât una nouă? Ai telefon? Cât pensia ta? Da.